Ce și-am zis? Asta e adevăr. Ia ce m-a costat. Ia ce m-a costat. Că a venit prorociile. O eu pe aia de-a dreapta și pe ăla, steag de doliu, tra-la-la-la, înțeleg. Dar nu a fost după ei. Ei săraci au făcut ce-au putut. Ce Satan i-a prostit să facă. Dar pentru mine era o chemare. Și de acolo am început să umblu altfel. Atunci când Moise a fost chemat de Dumnezeu să fie în această mare lucrare, gândul manifestat în timpul lui, toate lucrurile au mers bine până la un punct. Până când el s-a gândit că cu ce-o prins în Egipt, e suficient să scoată poporul. Și acolo o clacat. Acolo o greșit. Și Dumnezeu a trebuit să bată din el 40 de ani. Să bată tot ce a învățat în Egipt. Și profetul vine și spune că ce-a mai dat-o și pe Sefora, una cicălitoare de aia și nervos, avea un temperament nervos. Că nu l-a lăsat să facă ceva. Și atâta l-a tocat 40 de ani, că la urmă când Dumnezeu îl întâlnește, audă Domnul, ca să vedeți că ea suntem noi. Că noi toți zicem că nu suntem buni de nimic. Noi toți zicem. Dacă Dumnezeu te-ar pune într-o chemare de asta, du-te și eliberează în poporul, uai de mine ce ai zice. Ia ascultați ce zice în Exodul 4. Moise a zis Domnului, Doamne, eu nu sunt un om cu vorbirea ușoară. Și cu surul acesta nu-i nici de ieri, nici de alaltăieri, nici măcar de când vorbești tu robului tău, căci vorba și limba mi este încurcată. Da, ce bună treabă, nu pot face nimic, că nu-i de amu, nici de ieri, nici de alaltăieri, de când m-am născut. Dar ce să fac? Că această neputință pe care Moise o avea, l-a făcut să creadă că nu-i bun de nimic. Domnul le-a zis, cine a făcut gura omului? Și cine face pe om mut sau surd, cu vedere sau orb? Oare nu eu, Domnul? Du-te, dar eu voi fi cu gura ta și te voi învăța ce vei avea de spus. Moise a zis, Doamne, trimite pe cine vrei să trimiți. Ăștia suntem noi. Cine se pune să stea de partea acestui cuvânt? Păi, Doamne, de ce să-mi bat capul? Că vezi câtă problemă e în țară și în lume cu ăștia. Nu mai îmi bat capul. Mai bine nu zic, îi lăs în pace, facă ce ori vrea, dacă mă întreabă, și tu ai fost cui? Nu, am căzut din întâmplare, dar n-am vrut. Dar am prins în conjunctură și asta pot, trebuie să mă duc. Dar mă, normal nu mă duce. Așa a făcut și Petru. Da, știi cum a zis Petru? Până la moarte. Dacă toți ăștia te vor părăsi, până la moarte, uite aici, eu până la moarte mă duc cu tine. Ce-a zis Dumnezeu? N-a cântat cocoșul de 3 ori și te lepezi de mine. Du-te, nu vorbi. Nu știi ce-i mine. Tu nu știi ce-i mine. A bine, Petru, ne vedem mai târziu. Au făcut toate lucrurile și când o eșuat, s-a dus și o plâns cu amar, ce a rămas? Să se ducă la pescuit înapoi. Că de la pescuit o venit. S-a întors la pescuit. Și la pescuit o zis, măcar știu pescuit. Dar nu eu mai mers nici pescuitul. Că pe când s-a dus să pescuiască, arunca mreaja și aici, și acolo, și acolo, și acolo. Și nu a prins nimic. Toată noaptea s-a trudit. Și cine a trebuit să-l scoate? Tot ăla de care s-a lepădat. N-avem nicio șansă. Oricând vreți să părăsiți acest lucru, înapoi de acesta dați. Pentru că el spune, ați fost săpați în palmele mele, în inima mea. Voi sunteți partea lui Dumnezeu, biruința lui Dumnezeu. Iată-vă aici. Oameni care n-au potențiale mari, oameni care nu pot face nimic. Oameni pe care Dumnezeu îi poate folosi. Așezat ceva peste capacitățile cuiva. De aceea Dumnezeu ne-a chemat.
minunat! Cineva care să stea de partea acestui cuvânt. Cineva care poate crede că el a coborât în William Branham și a rupt pecețile. A văzut William Branham rumpând pecețile? Ce cine? El, mielul! A pășit în el și a început să rupă pecețile. Pentru cine? Să-i poată da ei o carte deschisă. Ce să facă cu cartea? Să mănânce, să devină cartea. Ce suntem noi acum? Iată-mă! Ceva zice, bă, dar uite mă, ăștia-s cartea. Da, uite ăștia-s cartea. Dumnezeu nu se împiedică de slăbiciunile noastre. Dumnezeu nu are treabă cu asta. Vreau să lovesc ceva aici. Nu zic să mă iertați, că e cuvântul profetului. Dar trebuie să ne punem în ordine. Da? Da, pentru că noi nu ne cerem scuze când predicăm adevărul. Adevărul ne va face slobos. Eu sunt un om liber. Eu sunt un om liber. Bă, mie nu mă ține nicio denominațiune, nicio religie, nicio biserică. Voi nu vă puteți pune într-o cușcă. Eu nu stau. Punct. Ascultați. Uneori s-ar putea ca ungerea să strecoare ceva afară fără ca tu să observi. Vorbește profetul. Ascultați. Iar unul din lucrurile care cred că s-au spus duminica trecută și care ar putea fi o piatră de potignire este faptul că am spus că eu niciodată nu am crezut în chemările la altar. Trebuie să le așezăm. Că trebuie de intrat în cadență. Că noi suntem maturi până de făcut. Atât suntem de maturi până când trebuie de aplicat. Toți suntem maturi. Care mai de care. Dar când e de aplicat și de stat în spărtură, nu pot. Ascultați. Așa. În chemările. Eu vreau să clarific acest lucru ca voi să înțelegeți ce am vrut să spun. În Biblie niciodată nu s-a făcut o chemare la altar. Așa ceva nu se găsește în Scriptură. Nici de-a lungul epocilor bisericilor nu s-a făcut așa ceva până în epoca metodistă. Acum vreo 200 de ani, chemările la altar se fac atunci când se încearcă să se tragă de oameni să-i convingă. Vino, John! Știi tu, mama ta, mult s-o ruga pentru tine. Vino, John! Asta nu-i convingere, prieteni. Nu! Foarte rar vezi pe unul care a trecut prin așa ceva și care să ajungă departe. Ai profetul lui Dumnezeu. Și asta spune totul. Din acest motiv, biserica este în confuzia în care se găsește astăzi din cauza lucrurilor de acest fel. De aceea oamenii niciodată nu pot umbla pe picioarele lor, pentru că cine mai face să depindă de un păstor sau de o biserică sau de un altar. Și niciodată nu îi leagă de Hristos. Că dacă îi leagă de Hristos, i-a pierdut. Dacă Hristos i-a luat și îi conduce el și nu-i mai lasă pe mâna lor. Tată. Și atunci oamenii n-ar vrea să scape pe oameni din mână. De ce? Au nevoie de ei. Să-i tungă. Da, au zis, hrăniți oile. Nu au zis tunge, să tung când se tung, la sezonul tunsului. Dar nu le tătânge când le crește un pic părul. Asta râdem, dar nu-i de râs. Asculta, astea sunt lucruri, dar nu le vorbește nimeni. Nu, dar de ce să-i pui pătăți în cap? Dar de ce să nu-i pui? Dar de ce să nu-i pui? Pentru că adevărul trebuie vorbit clar. Noi nu mai suntem într-o epocă penticostală, denominațională. Noi am ieșit afară, Hristos, căpetenia a venit și și-a luat posesia. El a coborât cu cartea. Cine era cartea? Păi noi eram cartea. Păi
mâncam cartea? Nu era o carte care o mâncai? Era o carte ce tu erai! Acea carte, la un moment dat, o zis că nimeni nu era vrednic să ia cartea, să-i rupă pe cei să se uite în ea. Și amul vine Ioan și zice, du-te la înger, zice să-ți daie cartea. Și ia cartea și mănânc-o. Și ce s-a întâmplat cu cartea? Am cartea, unde e cartea? Unde e cartea? Ia, uite. Cuvântul a devenit trup. Gândurile lui Dumnezeu manifestate. Noi suntem manifestarea orei. De aceea, în acest timp, Dumnezeu este acela care cimentează în dragostea lui oameni. Te va lua. Tu crezi? Tu zici, niciodată nu-i pot iubi pe tăți. Uman nu-i poți. Îți vine să le dai foc. Bun. Da, când îi vezi pe ăștia ce fac, să aducă LGBT-ul și lucrurile, să le pune să prindă copiii noștri, nepoții noștri, să-i facă așa, ești bine, da? Nu. Îți vine. Dar Duhul lui Dumnezeu poate lua acea natură și să o facă praf. Și să știi că încrederea ta în Dumnezeu, care e peste puterile, orice putere demonică. Dar biserica a căzut din acea poziție. Profetul spune în această predică, în acest mesaj, toată această mașinărie a bisericii s-a înfundat cu lucruri bisericești. Atât de mult până că nu mai funcționează. Oamenii nu știu ce să facă. Păi de ce să mai credem? Alo zis așa, alo zis așa, alo zis așa. Nu mai știm ce să facem. Vino la el. Du-te la îngeri, cartea, mănâncă și știi exact ce e. Ce ne-am rugat noi dimineața? Dă-ne, Doamne, un cuvânt? Da. Tare!